Un interviu cum a fost la împins. Greu. E frig. Am mâncat niște cârnați aseară. E frig afară. Fetele aici. A fost frig. La cheie să mor eu. La prima cheie n-au luat, bă, dar la a doua a trebuit să ia, nu? O cheie în parbris, Aoleu, și pisica neagră. Aoleu, pisica neagră. Pisica neagră. Săriți, hai să mergem! Ia că dacă-i dau ușă în cap. Hai, după pisică! Prindeți pisica! Am băgat-o după pisică! Dar nu-n gard. Mă scuzați. Ia bă, filmează unul că eu trebuie să conduc. Și ce dracu să filmezi? Să zici ceva acolo, dăm drum la muzică? Ia. Dă-i la Nicu Paleru. Ia-t! Ia-t aici, Nicu Paleru. Așa. Alineara, să filmează. Las-o! Da, mă. Și băi frate, dă-l mă. Filmează pe ea, spate. Ia-o-ți! Avem engleză! Hai și noi la școală! Doamne ajută că am trecut pe lângă biserică! Nu poate lume! Pentru... Inverți-ne, bă, ca să nu mai ne schimbăm capul. Așa. Filmează cum ia curba. Sigur n-am filmat bine. Care a băgat de locul meu, bă? Doi au băgat. Adu-te două acolo. Poți să opresc? Haide, tu pe o mireasă. Haide, așează pe masă. Haide. Aoleu! Poți să opresc? Cum dracu te oprești?